Salut! Cu puțin timp în urmă v-am prezentat o aplicație care va ajuta să convertiți fișierele video pe care le aveați în fișiere compatibile cu iPhone-ul dumneavoastră, adică fișiere MP4. Această aplicație se numește Video to iPhone 3G Converter. Este o aplicație foarte capabilă, o grămadă de funcții, însă este o aplicație pe bani. La momentul respectiv, ea se oferea gratuit, fiind o promoție. Astăzi vreau să vă prezint o aplicație foarte interesantă, o aplicație foarte regretată de Mac useri, deoarece regretată în sensul că nu se mai lucrează la ea, nu mai este dezvoltată. Visual Hub se numește. Era o aplicație foarte simplă, ușor de folosit, intuitivă, care convertea tot felul de fișiere video în orice alt format aveam nevoie, în orice alt format doream. Dar așa cum v-am spus, ea nu se mai dezvoltă, nu mai poate fi nici cumpărată. Însă foarte mulți o folosesc, o păstrează, o țin în colecțiile lor de aplicații foarte utile. Însă, momentan, ea nu poate fi downloadată decât de pe torenți sau din alte surse pe site-uri, pe diverse site-uri. Visual Hub s-a transformat în Film Redux. Este o aplicație open source, însă e puțin mai complicat de instalat de către un utilizator începător decât un utilizator neexperimentat. O să vă arăt, o să vă dau un link de unde puteți să downloadați această aplicație open source și documentația necesară, dar eu am să vă prezint Visual Hub. O să vă ofer și un link de unde o puteți downloada. Va trebui să folosim o versiune crăcuită, din păcate, pentru că, așa cum am spus, nici nu aveți de unde să o cumpărați. Se instalează foarte simplu, ca orice altă aplicație. Urmăriți săgețile, ordinea lor și nu veți întâmpina probleme în instalarea ei. Eu am instalat-o deja, nu am să insist asupra acestui lucru și o să facem un mic test să vă arăt ce trebuie făcut, cum poate fi folosită această aplicație. După cum vedeți, interfața este foarte simplă, foarte intuitivă. Puteți să adăugați fișierul așa sau un banal drag and drop. Avem aici o secvență foarte scurtă. Se adaugă aici. Selectăm unde vrem să fie exportată, unde vrem să fie salvată. Și aici selectăm ce device, pentru formatul pe care dorim să-l obținem, în funcție de gadgetul, device-ul pe care dorim să rulăm acest fișier. Sunt o grămadă de soluții, de setări pe care le putem face. Este o aplicație excelentă. V-am spus, același lucru îl face și varianta open source, însă este ceva un pic mai complicat de instalat. Haideți să vedem aici cum lucrează. Lăsăm setările default, puteți să vă jucați, să faceți diverse teste, cum doriți voi. Aplicația, puteți să setați ce acțiune doriți să aibă loc după ce encodarea
S-a terminat. Nu o să facem nimic. Haideți să vedem cam cât durează. Deci pentru un fișier de 13 mega nu oferă mai ce multe informații. Ok, encodarea a avut loc. A rezultat un alt fișier de 2,7 mega. Asta e tot ceea ce trebuie să faceți pentru a obține fișierul dorit. La revedere!